de culanț de fier, de pusnic, așa. A Sfântul Herman de Alaska. Apare un cui de foc. Așa, se înfierbântă inima. Și de la inimă se înfierbântă umerii. Se încălzește coloana vertebrală. Se încălzește tot corpul ca focul. Mintea când se pogoară în inimă întâlnește două vânt, două state. Prima state e stația imaginației, a închipuirii. Da, la această state să nu stăm nici o clipă. Pe Dumnezeu nu-L pot închipui nici erofime, nici serafime, nici. Deci la stația imaginației trecem ca fulgerul. La poarta inimii întâlnim alte state. Alta e vama rasei unii. Când mintea vrea să pogoare în inimă, o atacă drace numiți arhiconi, teologii iadului și filosofii întunericului. Și ce face vrăjmașul? Când vede că vrea să-i cobori cu mintea în inimă, îți dă rațiuni dumnezeiești, nu păcătos. Da, bunoară așa, îți dă o rațiune. Ridicata la mare cai tăi, turburând alte munți. Sau alte rațiuni. Așa, lipsita de la mâncare oile, că nu vor fi boi lângă el. Când ajungem la partea inimii, ne dau cuvinte duhovnicești dragi, ca să stăm cu gândul la el. Dar aceasta e rugăciune curată? Nu! Să zice Sfânt Ioan Gură de Aur, când te rogi, nu teologii, că el bajocorii de drag. Să nu le dăm atenție cu argumentele duhovnicești care le aduc iată. Când s-a pogorât mintea în inimă, s-a întâlnit sufletul nostru mirele cu mireasa, Hristos cu mireasa. A dus marele Apostol Pavel, v-am logodit pe voi mireasa unui mire fără moarte. Primul semn că s-a pogorât mintea în inimă, apare în țâța stângă. Apare un cui de foc. Așa, se înfierbântă inima. Și de la inimă se înfierbântă umerii. Se încălzește coloana vertebrală. Se încălzește tot corpul ca focul. În inimă se naște atunci o căldură dumnezeiască care nu se poate explica prin cuvânt. Atunci, când s-a încălzit corpul, încep ochii să se oboadă în lacrimi bogate. Atâtea lacrimi de căldură dumnezeiască, că nu se poate spune. Eu am trăit pe munți, cu uși, cu căprioare. M-am întâlnit cu un duhovnic care ne întâlneam la munce de Crânciu. Se stretnă în Duhul. Dată la 3 luni. El mi-a spus că s-a pogorât mintea în inimă 2 ore și 10 minute. Când s-a pogorât mintea în inimă, atâta căldură dumnezeiască a avut și atâtea lacrimi că a avut 5 batiste la dânsul. 5 batiste le-a stors de lacrimi de 5 ori. Atâtea lacrimi de dragostea lui Dumnezeu a venit. Și după ce a trecut ceasurile astea, aproape 2 luni de zile, în minte n-a mai intrat nici un gând în lumea asta, numai de ce. Asta e rugăciunea așa curată a inimii, care o domândește 1 din 10.000. Sfântul Isaac Sirul, la rugăciunea curată a inimii, ajunge 1 din 10.000 din cei care se sălesc. Din cei care se sălesc. Mai sus de rugăciunea cea curată a inimii este rugăciunea văzătoare. Rugăciunea vădătoare o avea Sfântul Antonie cel Mare. Când a murit, Sfântul Amon Nitriotul, era la 1000 de kilometri departare de Sfântul Antonie. Sfântul Antonie a spus la călugări, fratele nostru Amon Nitriotul a zburat la cer. A văzut de aici ce se întâmplă acolo. Cine are rugăciunea văzătoare, stă aici, dar vede ce e în Grecia, ce e în Italia, ce e în Ierusalim, ce e în Sfântul Munte, toate le vede. Alta rugăciune e mai mare decât rugăciunea inimii. Mai sus de această rugăciune este rugăciunea de sine mișcătoare. Adică, când omul doarme și mintea și inima lui se roagă. Cum zice la cântarea cântărilor, eu dorm și inima mea se roagă. Cine are rugăciunea asta se roagă neîncetat. De sine mișcătoare, tot timpul mintea și inima lui se roagă la Dumnezeu. Mai sus de rugăciunea vădătoare a noua treaptă este rugăciunea contemplativă.
sau rugăciunea duhovnicească. Cu această rugăciune s-a ridicat Pavel la cer până la 3-lea cer. Și nu știa dacă a fost în trup sau afară de trup. Asta e cea mai înaltă rugăciune la care ajunge unul din neam în neam. Da, mă. Dar ei ce să facă? Cum să se roage? Mânca va raiul să mânca va raiul să vă mănânce. Ei bine, noi să ne rugăm cum putem. Și cu limba, și cu buzele, și cu glasul, cum putem. Și totdeauna să dorim ca să ajungem la rugăciune cele mai înalte. Dacă moare cineva pe treptele cele mai de jos a rugăciune, cu dor de a ajunge mai sus, așa se duce în rai. El e în drum spre desăvârșire. Toți suntem pe treptele de jos. Pe treptele de jos, să avem dorul și dragostea de a ajunge pe cele mai de sus. Mânca va raiul. Raiul. Da, Nicolan de fier, de pusnic, așa. La Sfântul Herman de Alaska. Așa ne-ai putut la Crucea Sfântului. Am adus-o din Crucea Sfântul Herman de Alaska. Stai, lasă vadă și ceva. Da, Herman dot alias că e în gol în după. E crucea care a purtat-o Sfântul Herman de Alaska. sveti Herma od Aljaska go nosilo ovoj. E crucea și a ajuns la Ovoj părinte. krst go nosilo. Moș Costache nu mai poate. Moș Costache o hârlega cu sine. Pe mine mă cheamă Moșul Putrigai. Când am întrebat oamenii, mai este? Nu, a murit Moșul Putrigai. A murit, așa se spune. Nu e adevărat. Nu mai este, a murit Moșul Putrigai. Nu moare niciodată. Mânca varraiul. Dar unde scrie că ați omorât-o Moșul? Eu am mă culcat, mă uitei cu Barbaroșă, mă scurt. Aici ai strafne de diplomă. Au venit tocmai din Macedonia, vă dați seama, am pentru ei, săraci. Dragii mei, frați și surori, așa cum vă văd aici, mamă, să vă văd în grădinile Raiului. Subscribing to our channel is free and helps us a lot. Don't forget to like our videos and leave a comment. Thank you for your support.